Acesta este șamșirul, mândria Iranului și una dintre cele mai sofisticate săbii create vreodată. Lama sa foarte încovoiată a creat mitul cu care ne-au crescut cărțile de istorie, anume că musulmanii, inclusiv otomanii, aveau doar săbii încovoiate. Acest design nu este un capriciu estetic, ci rezultatul unei optimizări tehnice foarte precise, viteză maximă de tăiere, greutate minimă și eficiență lupta călare, dar și cea pedestră. Învățăm astăzi cum și de unde apare șamșirul, cum se răspândește din Persia până în buricul Europei și ce avantaje, dar și ce slăbiciuni ascunde acest aparent design simplu. Origini. După cum călăciul a devenit pentru otomani sabie emblematică, așa și șamșirul pentru mândrul popor iranian. Avem de-a face cu o armă care a depășit cu mult granițele acestuia, devenind, alături de călăci, una dintre cele mai populare arme albe din Imperiul Otoman, dar și din estul Europei. Termenul șamșir este compus din două cuvinte, al căror înțeles depinde însă de limba cu care le asociem. O traducere foarte răspândită este leul șir din răsărit, Sham în arabă. Siria, de pildă, este numită în izvoarele arabe Biladul Sham, adică țara din răsărit sau Orientul. Araba era a doua limbă folosită în spațiul persan și a influențat profund vocabularul limbii farsi și al dialectelor acestea, nu doar pe filieră religioasă. Există însă și o interpretare mai potrivită dacă privim ambele cuvinte ca fiind persane și mai ales dacă ținem cont de caracterul profund poetic al gândirii și expresiei persoane. Apropo, folosesc în mod deliberat termenul vechi persan cu o nuanță antichizantă, tocmai pentru a evita orice asociere directă cu Iranul de astăzi sau cu sistemul său teocratic. Să revin. Gândind strict în termeni persani, cuvântul șamșir poate fi tradus ca și coadă, șam sau șem, de leu, șir, coada referindu-se metaforic la lama săbii. Din capul locului trebuie spus cât se poate de raspicat, atât în persoana medievală, cât și în cea actuală, șamșir este termenul generic pentru sabie și nu desemnează neapărat un anumit tip de armă. Situația este similară cu termenul arab saif, care înseamnă pur și simplu sabie. Asocierea cu un anumit tip de sabie, cea foarte curbă, provenită din spațiul persan, este târzie și apare mai ales după ce această armă a depășit granițele lumii persanofone. Șamșirul a ajuns să desemneze o sabie din oțel de Damas cu curbura foarte mare, cu lamă îngustă, fără canal de sânge și fără vârf prevăzut cu ialman. Aceasta este sabia care domină imaginarul hollywoodian și multe dintre prejudecățile europene despre armele Orientului. Ea stă, de fapt, și în spatele termenului englezesc scimitar, folosit pentru a desemna sabia încovoiată. Să recunoaștem cu toții acum, atunci când închidem ochii și ne imaginăm soldații orientali, această sabie este prima imagine care ne apare în minte. Dar ce-a zice dacă va spune că aceste săbii sunt de fapt de dată relativ recentă și că majoritatea soldaților din țările islamice au folosit de-a lungul istoriei spade drepte, iar mai târziu săbii doar ușor ori deloc încovoiate. Adevărata sabie orientală. Da, soldații arabi care au cucerit Asia și nordul Africii și care au debarcat în Spania foloseau spade, nu săbii încovoiate. Da, asocierea islamului cu sabia încovoiată este profund anacronică, fiind caracteristică cel mult ultimelor 2 secole. Rețineți bine acest lucru. Rămâneți cu mine până la final pentru a vedea prin ce proces anevoios a ajuns la această realitate modernă care nu are aproape nimic de a face cu evul mediu. Aceasta era arma principală a mamelucilor. Ni s-au păstrat numeroase astfel de exemplare provenite din arsenalul mameluc
de la Alexandria, dar și din arsenalul otoman păstrat în fosta biserică Hagia Irinii. Aceasta este o spadă tipică, extrem de populară în vremea lui Mehmed al II-lea. Cu siguranță și el a avut una asemănătoare, pe lângă călăciul său, care ni s-a păstrat și pe care îl vedeți în acest episod. Aceasta era arma standard până în secolul al XVI-lea, atât în Imperiul Mameluc, cât și în cel otoman. Călăciul și săbile curbate, în general, încep să se impună abia în secolul al XVI-lea. Iranul nu reprezintă o excepție, ba dimpotrivă. Spada dreaptă a fost arma albă standard din perioada regilor ahemenizi în antichitate, a continuat și după cucerirea arabă în secolul VII și a rămas dominată încă mult timp după aceea. Istoricii dezbat încă momentul în care persanii au intrat pentru prima dată în contact cu săbile încovoiate, însă majoritatea îl plasează cel târziu în secolul al IX-lea. Cei care au adus aceste arme în spațiul persan au fost populațiile nomade, mai întâi cele turanice în secolele 9-11, iar apoi tătarii în secolul al XIII-lea, care, prin intermediul irhanizilor, au ajuns chiar să stăpânească aceste regiuni. Cea mai veche reprezentare iconografică a acestei săbii, în context persan, este din secolul al XI-lea. Cu toate acestea, dominația spadei drepte a rămas de neclintit, chiar dacă, începând cu secolul al XIII-lea, Tabrizul producea unele dintre cele mai prețuite lame de sabie din lume și a continuat să o facă până în epoca modernă. Dar aici să vă tai din nou elanul. Însă, ca să nu vă afecteze prematur la corazon, să cinstim mai întâi virnasul meu favorit de pe domeniile Davidescu, în onoarea casei de licitație Herman Istorica, care ne găzduiește și ne susține logistic. Altfel, cum am putea să vă prezentăm și să ne jucăm cu atâtea săbii istorice originale de cea mai înaltă calitate? Sorbind din aceeași licoare ca și mine, aruncați în ochi prin catalogele lor. Veți găsi cu siguranță ceva spectaculos cu care să vă decorați casele. Și spuneți-le că noi v-am contaminat. Vinars de cea mai înaltă clasă de la domeniile Davidescu își merită numele. Nu exagerați. Și așa cum vă spunem întotdeauna, calitatea și nu cantitatea contează. Fraților, acestea fiind spuse, cum spunea răposatul meu bunic, și când o fi mai rău, așa să ne fie ca acum. Atât de entuziast a fost să degust acest vinars că l-am vărsat jumătate pe mine, să fie cu iertare, dar tare bun este. Dacă v-ați înarmat responsabil cu licarea domnească, să continuăm cu demolarea de mituri. Săbile normale introduse în Persia aveau în general o curbură minimă și se distingeau prin acea întăritură la cotor numită habaki, de origine chinezească. Uneori aceste săbii erau chiar drepte, deși ascuțite doar pe o singură parte și prevăzute cu un mic ialman la vârf. Se pare însă că în secolele 14-15 această curbură dispare aproape cu totul. Cel puțin așa ne lasă să înțelegem puținele reprezentări artistice care au supraviețuit până astăzi. Exemplare sigure din această perioadă, din păcate, nu ni s-a păstrat. De la spadă la sabie încovoiată. După mine, pierderea aproape completă a curburii, așa cum apare în diferite reprezentări artistice, cum spuneam, e doar aparentă. Asta fiindcă artiștii epocii nu erau fotografi, iar constrângerile islamului au împiedicat dezvoltarea artei iconografice în direcția realismului specific artei europene. Puține exemple au supraviețuit din secolul al XVI-lea, între care și celebra sabie a șahului Tahmasp, al doilea conducător safavid, care prezintă similitudini mai degrabă cu călăciul lui Mehmed al II-lea decât cu șanșirul clasic de mai târziu. Aici trebuie subliniat încă o dată că, asemenea vecinilor lor otomani, persanii nu erau fixați pe un design standard.
Spadele autohtone au fost influențate de anumite caracteristici ale săbilor nomade introduse de dinastiile conducătoare. Influența a funcționat însă și invers. Săbile turano-mongole au fost optimizate prin diferite influențe locale persane. Un exemplu ar fi prezența canalelor de sânge, uneori chiar multiple, în cazul celebrelor lame produse la Tabriz. Acestea erau atât de apreciate în secolele 14-15 de tătarii Oarde de Aur, dar și de timurizii din Asia Centrală, la rândul lor tot mongoli. Șamșirul clasic începe să se cristalizeze abia în epoca lui Mihai Viteazul, când curbura lamei se accentuează tot mai mult, deși rămâne încă concentrată în prima treime a lamei. Tot în această perioadă, sabia începe în sfârșit să se impună în fața spadei. Abia în preajma epocii caciare, spre sfârșitul secolului XVII și în secolul XVIII, lamele ajung să aibă curbura cu care suntem noi familiarizați astăzi. Burta lamei se deplasează către jumătatea acesteia, iar în unele cazuri chiar mai sus, spre mâner. În același timp, canalele de sânge dispar în mare parte, iar ialmanul dispare cu totul. Dispariția canalului de sânge, care elimina o parte din materialul lamei fără a-i afecta rigiditatea, face ca lama să nu poată depăși o anumită lățime pentru a nu fi prea grea. Am avut privilegiul să am în mână și un exemplar de 3-4 ori mai greu decât acesta. Un exemplar greu folosit în Imperiul Otoman, însă foarte probabil acesta a fost folosit pentru decapitări. Da, așa cum încă se mai practică în unele țări uitate de Allah, sabia era arma preferată a călăilor. Însă, într-o confruntare directă, 1 la 1, călăciul ar fi câștigat fără îndoială acest sport. Așa inteligent. Pentru a face față, șamșirul trebuia să fie excepțional de greu, din motive pe care vi le voi explica imediat. Tehnici și caracteristici. Acum, amatorii și practicanții de HEMA vor cădea în extaz. Lipsa ialmanului face ca vârful șamșirului clasic târziu să fie mult mai pronunțat, iar impetuozitatea loviturii să nu mai fie concentrată în prima treime a lamei, așa cum, vă reamintesc, era cazul călăciului otoman. Materialul șamșirului, pulade gorhadar în persană, adică oțelul de creuzet sau de damasc, așa cum inexact este cunoscut publicului larg, are o duritate excepțională, așa cum au arătat unele teste pe baza unor exemplare din jurul anului 1800. Duritatea tăieșului atingea valori chiar de peste 76 HRC, adică Hardness Rockwell C-Scale, ceea ce înseamnă 1506 kg pe milimetru pătrat. Da, m-ați auzit bine, peste 1,5 tone pe milimetru pătrat. Aceste valori depășesc semnificativ chiar și unele săbii japoneze, aproximate la 67 HRC, săbii pe care publicul larg le consideră astăzi standardul de duritate. O problemă majoră rămâne, una care, cei drept, nu era relevantă în zonele calde unde s-a născut această tehnologie. Expus prea mult la temperaturi sub 0 grade, acest oțel devine casant, se sparge ca sticla la contactul cu ținte dure. Lama în formă de pană și fără șanțuri de scurgere, a șamșirului clasic, dar târziu, este împărțită în 3 zone de curbură. O secțiune aproape dreaptă către gardă, o secțiune cu curbură maximă în centru și o a treia secțiune cu o curbură ușor redusă spre vârf. Acest design cu curbură variabilă optimizează raportul dintre viteza de feliere și cea de împungere, permițând tăieturi mai adânci chiar și la presiuni mai mici asupra lamei. În general, împungerea nu este punctul forte al acestui tip de sabie, însă doar dacă avem în vedere tehnicile europene, prin tehnici speciale care combinau mișcări largi cu viteza rotațională, se permitea vârfului să lovească deasupra sau sub scutul adversarului, aliniind astfel axa vârfului cu direcția de impact. Acesta este și motivul pentru care șamșirul era folosit de obicei în combinație cu un scut foarte mic din fier
ori chiar din piele, care proteja la prima vedere doar pumnul. Am aici unul din Oman spre ilustrare, însă cele persane arată cam la fel și au aceeași utilitate. Ideea era de a ține cât mai mult la distanță șamșirul adversarului și de a anula forța de tăiere acestuia. Prin devierea lamei adverse se încerca penetrarea spațiului vital al adversarului, iar cu vârful se executa mișcarea menționată anterior. Greutatea șamșirului era undeva între 600 și 1200 de grame, majoritatea 700-800 de grame. Aceasta fiind optimizată pentru a livra energia maximă generată de mușchiul uman într-un timp foarte scurt, aproximativ 0,1 secunde. Avantajele șamșirului sunt multiple. În primul rând, superioritatea materialului, care conferă tăiușului o duritate extremă pe fondul unei greutăți reduse. Apoi, eficiența maximă la tăiere, ceea ce face șamșirul o armă optimă atât pentru cavalerie cât și pentru infanterie. Încovoierea lamei reduce oboseala, fiind mai tolerantă la punctul de impact. Comparativ cu o sabie dreaptă, șocul transmis mâinii utilizatorului scade gradual atunci când lovitura nu are punct de percuție precis, ci variabil, cum am spus mai înainte. Sistemul de absorție a șocurilor era sporit și prin faptul că mânerul era protejat cu un mecanism de amortizare, folosind adezivi speciali, zaje sepid și benzi metalice, ahonac. Toate acestea au însă și dezavantajele lor. Mișcările largi necesare punerii în valoare a capacității de tăiere sau de împungere cresc lungimea traiectoriei vârfului către țintă, oferind adversarului mai mult timp să reacționeze sau să se apere. O problemă fizică inerentă lamelor foarte curbate este tendința acestora de a se roti în mâna utilizatorului, în jurul axei longitudinale. Aceasta poate dezarma luptătorul sau compromite unghiul de tăiere. De aceea și folosirea acestui scut de pumn. Șamșirul nu este potrivit pentru tehnici de împungere specifice scrimei moderne cu rapiere. În această tehnică, forța trebuie aplicată pe o traiectorie dreaptă de-a lungul axului rapierei, iar în cazul șamșirului, axa vârfului nu este aliniată cu direcția brațului, ceea ce face împungerea dificilă și mai puțin penetrant. Vedeți, vârful se duce în sus. Pentru a evita această limitare, se recurgea la mișcările astea largi, în semicerc, care însă conduc la primul dezavantaj menționat mai înainte. Greutatea redusă reduce oboseala utilizatorului, dar conduce și la o pierdere de energie cinetică, adică de impetuozitate mai mică la izbire, ceea ce face șamșirul net inferior la spintecare în fața săbilor, precum călăciul. Răspândire. Cum spuneam, prin calitatea oțelului lor de creuzet sau de damas, dacă vreți neapărat, și prin eleganța formelor, lamele persane au cucerit dinastiile nomade din spațiul caspic, pontic și central asiatic, dar și pe otomani, cu mult înainte ca șamșirul să devină arma primară și în afara spațiului persanofon sau persifon. Lamele de Tabriz și Esfahan, principale centre de producție meșteșugărească din Iran, erau Rolex-urile și BMW-urile epocii. Ele erau deosebit de râvnite chiar și în Europa Centrală și de Vest. Din acest motiv, foarte multe dintre săbile regilor, voievozilor transilvaneni și ale magnaților unguri sau poloni au lame persane. Odată cu secolul al XVIII-lea, în Imperiul Otoman și în tot estul și centrul Europei pătrunde un număr tot mai mare de lame persane și chiar de șamșiruri complete. Totuși, șamșirul este popularizat la scară largă prin intermediul otomanilor. Acesta este și motivul pentru care majoritatea monturilor șamșirilor folosite în Europa în secolul al XIX-lea sunt tipic otomane, așa numitul mâner pistol. Atât de populară
a fost această variantă de șamșir cu montură otomană, încât a fost imitată în spațiul balcanic și chiar a generat săbii istorice atribuite unor personalități din trecut, precum ultimul împărat bizantin Constantin Dragases. Bineînțeles că nici Napoleon, în vremea căruia această sabie atinge apogeul, nu o putea ignora. Astfel, ea a ajuns să fie sabia standard a mamelucilor din garda imperială a sa, dar și să creeze o întreagă modă în secolul al XIX-lea în Europa Centrală și Apuseană, cu așa numitele săbii a la mameluc. Prin intermediul lor s-a fixat definitiv în imaginarul nostru colectiv mitul sabiei orientale puternic curbate. Fiind o armă ușoară și compactă, șamșirul a devenit foarte popular nu doar în rândul trupelor călare, ci deopotrivă și printre luptătorii pedeștri. Sabia lui Tudor Vladimirescu este un șamșir cu montură otomană. Sabia haiducilor, în cazul în care aveau una pe lângă nelipsitul și mai ieftinul iatagan, era de obicei tot un șamșir. De asemenea, sabia lui Cuza și multe arme albe europene din secolul al XIX-lea sunt influențate de coada de leu persan. Azade, baraye, mardome Iran. Sunt Adrian Gheorghe, specialist în istorie militară orientală și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Ca dogofăt devotat, dar și spătar al măriei sale Vlad, vă urez ca pe vremea sa și Dumnezeu să vă veselească. Amin. Dacă vreți să aflați mai multe despre armele premoderne, orientale sau europene, scrieți-ne în comentarii ce arme doriți să vă prezentăm. Iar dacă vreți să aflați mai multe despre cei ce le-au mânuit, aruncați aici un ochi